Bună ziua! Bine ne-am regăsit! Fericit, singur, atât de liniștit, doar cu coala de scris, privind cum se așează cuvintele, goale, scăldate de lumină, precum iubitele, care întotdeauna se întind pe partea mai fericită a patului. Pescuitul la copcă. Ninge. Sunt un pește învelit în ziar. Ziarul e vechi. Literele abia se mai zăresc. Cu fiecare ochi văd un singur cuvânt. Totuși, nu-i mare lucru de înțeles. Unul e viața, iar celălalt opusul. Între ele este o gaură. Prin ea se vede cerul. La fel cum printr-o copcă se vede întotdeauna o scăpare. Suflet de poet. Apropie-te. Nu-ți fie teamă. Știu că ești femeie și ți-e frig. Te iau la pieptul meu. Te încălzesc. Așa am făcut și cu inima mea. Vortex. Am visat că eram un disc imprimat cu povestea vieții mele. Pe măsură ce mă roteam, dădeam senzații noi, colii de scris, candelabrului și celorlalte lucruri din odaie. Mă învârteam și acul ce-mi răscolea memoria se apropia tot mai mult de minusculul orificiu central, unde urma dintr-o dată să uit totul. Să fiu a idoma colii de scris, candelabrului și a celorlalte lucruri din odaie. Trăiri. Nu sunt fericit nici altminteri, ci doar asemenea țigărilor, aruncate pe trotuar, care, oricât de tare ar bate vântul, ard numai până la urmele buzelor. Pianul. Viața e un pian. Zile albe lângă zile negre, degete calde, degete reci, moartea mereu în fundal, murmurând un cântec de leagăn. Visul. Tati, mă întreabă copilul, morții visează? Nu, dragul meu, numai noi visăm. Ei deja s-au trezit. Paul. Prima zi de vară. După aproape 3 luni s-a redeschis parcul Cismigiu. Să păstrați distanța, ne avertizează jandarmul de la intrare. Să vă spălați pe mâini, ne îndeamnă asistenta medicală. Și rând pe rând, în tăcere, ca la intrarea în cimitir, avansăm pe alei. La locul de joacă sunt doar câțiva copii. Stau la distanță unul de altul și se joacă așa, fără nicio plăcere. Într-un colț mai umbrit, un băiețel, singur, tăcut, desenează ceva cu degetul în nisip. Mă apropii și îl salut. Pot să stau și eu cu tine? Îl întreb, dar nu-mi răspunde. Desenează în continuare. O doamnă mă strigă și îmi face semn să mă apropii. E fiul meu, Paul. Nu vă răspunde. E mai special. E autist, presupun. Iertați-mi îndrăzneala. Tristă, îmi convințează din cap. Înțeleg, o liniștesc. Apoi mă apropii de băiat și spun. Ne vom juca împreună. Dar nu-mi zice nimic. Așa că încep un desen la vreo 1 metru distanță. Însă desenele noastre se atrag și după un timp se ating. Du-te în aia mea, îmi spune Paul. Iar asta mă șochează. Nu atât prin limbaj, ci mai ales pentru că îmi zice totuși ceva. Mă îndepărtez, dar desenele se atrag din nou, iar el, zâmbind, îmi adresează aceeași înjurătură. Auzindu-l, mama lui vine grăbită și îmi zice: să-l iertați.
a auzit asta la cei mai mari. Nu-i nimic, e copil, o liniștesc. Și atunci îl întreb pe Paul, spune-mi, tu știi unde este aia ta? Iar el se ridică și își duce mâna la piept. Bănuind că s-a înșelat, îl rog, aș dori să o desenezi. Iar el desenează pe nisip o inimă. M-aș bucura dacă mi-ai arăta-o și pe a mea, îi spun, iar el, pornind cu degetul din colțul inimii lui, îmi desenează și mie una la fel. Fă-o și pe a mamei tale, îl rog. Și atunci șterge inima mea și în jurul inimii lui desenează una mai mare. Dar pe a lui Dumnezeu mi-o poți arăta? Îl întreb, iar el îi cere mamei lui zahăr. Nu, nu-ți mai dau, ai mâncat destul azi. Dar copilul insistă aproape nervos, așa că ea totuși îi dă un pliculeț. Poftim, ia puțin, dar să nu-l mănânci pe tot. Copilul ia pliculețul, îl desface ușor, ușor și trasează în jurul inimii mamei lui o alta de zahăr. Iar ce mai rămâne îl aruncă în bătaia vântului. Și atunci, în tot parcul, pomii înfloresc ca două ori, fiindcă prima oară, când venise primăvara, nimeni nu apucase să-i vadă.